În perioada 23-28 noiembrie, Consiliul Județean Dâmbovița informează participanții la trafic că se vor efectua lucrări la infrastructura rutieră, precum întreținere îmbrăcăminții asfaltice pe drumul județean 401A Crovu-Găiești, dar și reabilitare și modernizare de J711E Bilciurești-Cornești. Tot în aceeași perioadă se vor efectua lucrări la podul de pe drumul județean 714A Moroieni-Valea Brăteiului, dar și întreținere îmbrăcăminții asfaltice pe DJ720A Bucșani-Mărcești. De asemenea, sectorul de drum DJ713 de la DN71 Cabana Cuibudorului, Șauadichiu, Cabana Piatra Arsă este închis circulației publice până la definitivarea montajului unor elemente pentru siguranță. Este indicat să circulați cu viteză redusă în zonele semnalizate cu indicatoare rutiere ce au semnificația drum cu denivelări.